Să trăiți. Să trăiți. Mă iertați că făceam niște probe de... Și dumneavoastră tot. Ce să... No, încercam să fac un selfie, cum se zicea. Păi, vă ajut eu dacă nu e... Da? Puteți să sigur. mă... No, adică nu-mi dau seama, dacă... mi se pare că nu stă nici părul bine și Nu e, domne, e perfect. nu-mi dau seama că acolo e... Ești, nu vă mai, e perfect, A da. ieșit bine? Ce e Că gol, trebuie da. să o Nu expediez. vă mai chinuiți, da? Da, vreau să luați puțin loc să... Da, mulțumesc. Că aici, deci intru în galerie Da, și expediez... exact, da. Nu, dar vă stă bine, nu. Da, că nu e musai acum, da. deci ziceți că sunt ok. Perfect. Îmi trebuie că pentru un portofoliu, știți, de... Am aplicat, vedeți clădirea înaltă de aici, din față? Da, În spatele e un azil de bătrâni. Un azil de bătrâni. Da. Și am aplicat acolo, am susținut un interviu, cum se cere acum. Hai să vă angajați. Vreau să mă angajez gigolo la azil. Extraordinar. Da, e singura da. ofertă care a venit după atâta pandemie și... Da, acum da, aștept, da. auzi că în jumătate de oră și comunică rezultatul, nici n-am mai plecat acasă, zic că să vin Ce să mai luați un bani, nu e problemă, da. Sigur, să plătește binișor, să știți. Nu e mult, dar sunt niște bani. Nu, dar... Ia stați puțin. Cu finalizare este? Da, știți dumneavoastră ceva de gigolo, dar e fără finalizare. Am cochetat și eu la un moment dat cu chestia asta. Da? Da, e fără finalizare, că na. Păi, dacă în caz că vrea cineva, știți dumneavoastră, Dacă să vrea- se bucure până la final, ce se întâmplă? Dacă vrea cineva să se bucure, avem cascadori, am înțeles, care se ocupă, știți, de treaba asta, da. Ce Dacă să vin mai... ei și Totul e rezolvă. foarte bine Adică noi organizat. numai pentru mai muțăreală, să zic așa, mai mult decât Am că în înțeles, băială. da. Da, și da, am vrut să vă păreți cunoscut așa de undeva, nu știu de unde să vă iau. Extraordinar. Dumnezeu, semănați sau poate chiar o fi, da? Cu actorul ăla de joacă el în filme, în toate. Da, Nu sunt, că n-aveți cum să fiți, că e american el. l-ați prins, da, într-adevăr, suntem rude prin alianță, sigur că da. Hai, lasă-mă, Da, sunteți rude. Deci Vedeți dacă- că totuși seamănă, domnule. Dom'le, ce să, Gena! Extraordinar. Da. Dacă tot asta a dus vorba de cinematografie, dați-mi voie să mă reprezint. Mă numesc Letițiu Cameliu Vișinel dos Santos. Milu Virilu de grabă fertilu mă numesc eu. Da. Să vă dau și cartea mea de vizită, uitați aici. Regizor internațional, agenția mea, da, numere de Portugalia. Da, agenția și mea. telefoane și Tot. mail. Aveți și mail, nu? Tot. Aveți și mail aici. Doamne, să mă iertați că deci, E onoare pentru mine să știți. Pe cuvânt vă spun că n-am deci, avut... M-ați văzut că v-am studiat așa puțin, m-am oprit, am luat niște probe. Dom'le, ce se întâmplă? Eu vreau să fac o treabă mare cu dumneata. Că doar nu-ți vrea să faceți filme cu mine, că ce să înțeleg? Mi-ai cotropit gândurile. Exact, da. Că eu vă zic așa, nu să sunteți cu filme de alea, cu chestii, eu mă duc aici să fac câteva scălâmbăieli la zi pentru adevărat, dom'le, niște dar băbuțe dumneata care- ai carismă, ai prezență, transmiți. Asta este ceva foarte rar. Nu prea, nu e, maestre, că eu îmi dau și eu seama de niște... N-ai încredere în mine, te rog frumos. Nu spun că n-am încredere, Poți am spune încredere, cu dar... Zeffirelli, cu asta, astea sunt niște chestii cinematografice. Eu am studiat acum la dumneata niște capete de expresie, am văzut ce posibilități ai, Deci eu vreau să te fac actor mare, domnule, ce să mai, te duc pe stele, nici nu-ți imaginezi unde te duc. Hai, unde să mă duceți, domnule? Mai departe decât aici. Da. 3 filme am pentru dumneata pregătite. 3? 3 scenarii extraordinare. Deci, m-am uitat așa, am un film istoric, rol principal. Nu e foarte lung, dar e principal. Ce să fac eu acolo, domnule? Că v-a zis eu, dacă e așa o strâmbătură, aia fac, dar ca să fac, trebuie să fii, vorba aia. Asta este ce am nevoie. Da, deci puternic. De-aia te distribui în Regele nebun cu un pantof de tablă.
Și eu ce să fiu acolo? Pantoful de tablă? Nu, domne, lasă, Regele, face nu, parte din armură, dar nu, nici regele, domne, adică e o prestanță, o ceva, înțelegi? Bine, și ce anume? Ce să fac eu Deci, acolo? acum, facem o introspecție în personaj. Deci, fii atent, vom filma în munții Măcinului, în Maramureș. Am fost acolo. Maramureș. Am fost pe acolo. Așa, da. Frumos. Deci, dumneata Zonă frumoasă. apar dintre niște dune, călare, pe un lipițan de ăla cu labii limoane, așa, un cal de ăla frumos, așa, știi? Da. Să fie alb sau negru, cum vrei. Mov, fie mov, să zicem. Că Avem și galben ești și cu verde. vaca mov, calul mov, e lumea sau bine. Așa, deci vii pe un lipițan de la mov, Da. înțelegi? Vii, pac, și când ajungi în fața camerei, te întorci un pic așa la cadru și strigi: Păi ei! Aoleu. Și ai plecat cu calul. Îmi sperie. Hai pune eu acolo Da. într-un colț la niște mese să bat unii, în partea altă niște capre, Am cu tare, înțeles. avem cabiniere, avem tot. Asta e tot ce trebuie să faci. Aveți și cabiniere și capre? tot. Seama că e lucru serios acolo, Hai, dar nu domne, știu dacă ce mă descurc, domnule. Deci eu Păi ce mai practic... și să călărești, domnule, ia stai drept așa puțin. Adică am încercat, dar... Stai așa puțin, așa, în cordă, așa. Ia ține mâna așa puțin. Ia, Asta, și fă un pic așa. Privirea stânga-dreapta. Asta e, gata. Fă, Păi și... Oh. Că, îi dai jos, gata. păi și nu trebuie să spun pe ei cum... Păi, spui. În timp ce călăresc, stați așa, deci... Păi! Asta e, A? asta E e, bine? extraordinar, da. Păi seama că mă Da, descurc, domnule, succes dacă- mare facem. Succes mare Dacă- facem. Da, am Și doar văzut atâta? așa, am tras cu coada ochiului, ai trăsături de comedie dumneata. E, Dacă hai, domnule, că- am o comedie. Unde, Ce ce vorbești, dom'le, n-am văzut în România asta de când s-a născut ea. Ce ai aici? Șoseta ucigașă. Și eu ce să fac acolo? Să put. Rol principal, cum adică? Nu, domne, ia uite. Mă scuze. Păi totul e scenariu pregătit. Mai am niște glume așa câteodată. Nu dar- lăsați, pe asta e, Da. că e spiritual, adică de-aia m-am și oprit, că nu Mai- treceam. Că... Da, dumneata o să spargi o bancă cu încă vreo 4-5, ți-l Așa. găsesc eu pe ea, nu-i problemă, Da. așa. O să săpați un tunel, așa. Dar, foarte important este, te dai cu cenușă pe față, tragi Da. șoseta aia, înțelegi? Rămân două de-astea așa, le facem noi cu farfeca, două găuri, Mhm. așa. Și spargeți banc. Stai. De ce să nu mă dau cu cerușe pe față dacă trag aia pe față? Că nu cred că mai are rost. Dar oricum nu mi se mai vede Mă fața. omor cu zile. De Păi ce? fii atent, Cam păi întrebat vezi dacă destul. nu te pricepi la cinematografie. A dom'le, aici fost e doar o ok. întrebare, Păi te mai rog să nu vă frumos, deja supărați îmi că pui e- la îndoială capacitatea de... Păi, M-am gândit. te dai, nu. Da, Deci în momentul în care atacați da, una de la bancă de acolo, așa. că când te vede îi se face rău, înțelegi? Și în cădere îți ia ciorapul după șoseta, o smulge după față. Și Și atunci să rămâi tot negru, adică să nu te recunoască, înțelegi? Și practic atunci aș da seama lumea că eu sunt. Exact. Că așa Ce putem să joace vorbe? oricine dacă da. Asta Am e. înțeles. Te-ai băgat repede în Da. tunel, pac, ai fugit, cuși, pac, și De te-ai dus. aici mă duc. Nici de... Cu asta, știi unde Super. mergem? Unde? Fai de cap, direct la Can te duc. La Can? Da. Am auzit. O să te întâlnești Am cu ăștia mari, pentru că și ăștia mari tot de acolo au plecat, înțelegi? Silvestru Stallone ăla. Păi ăla tăia Așa părul ce? la oameni pe Bronx, pe acolo, domnule, era frizer. A intrat unul într-o zi, a zis, ia-mă pe la spate, ia-mă pe aici, l-a tuns cu tași și a zis, opa, ce față interesantă ai. Deci ochiul format de regizor, exact cum te-am văzut eu pe Nathan, înțelegi? L-a luat, uite unde a ajuns. În fiecare an ia premiu. Zmeu Radau, Asta n-am cel știut. mai prost actor. Deci, e logic că Mata n-ai cum să fii mai prost ca ăla. Și ăla face e. bani. Și face bani. Ce bani, domne? Păi, și Schwarzenegger la fel ăla. Păi ăla vindea hot dog în Massachusetts. Hai, lasă-mă. Da, domne, a venit unul într-o zi, da, domne, și mie un hot dog de ăsta. Ăsta i-a pus hot dog, un muștar și când i-a întins hot dog, ăla se lua la muștarul pe piele și l-a împins cu ce. Da, și ăla când a văzut forța asta, a zis, l-a băgat în Conan Barbarul, în alea, în filme, de ce vorbești, domne, de el ăla la... Uite, eu acum vă aud, habar n-am avut de treburile. Și acum, sincer vă spun că eu, dacă n-am mai făcut, e ca parcă mi-e puțin teamă așa. Da, domne, ai încredere mie, important e cum te pun în poziție, înțelegi? Cum te așezi în cadru, cum te pun... Astea sunt niște Dacă chestii... dumneavoastră ziceți că... Sigur nu, că da. La Can pe covorul verde te duc, da. Roșu. Roșu e la Monte Carlo, că la Cannes, că te duc și în insulă, e și un festival la Berlinada. Și la insulele Capului Verde, acolo totul e verde, înțelegi? Mașina e verde, copacul e Am verde, înțeles. și oamenii își mai poartă tricouri verzi, da? Am Da, îi înțeles. spune insulele Dacă eu Capului Verde. atât auzisem și eu, că n-am fost niciodată Da. acolo, O să dar am auzit că e roșu covorul și de-aia Da. v-am. Nu mă supărați că... Doamne ferește! Da. Imaginează-te așa, Da. parcă te și văd, așa, lanțurile alea
cu ciocurile alea aurii, așa, Julia Roberts în dreapta, mata în stânga, dai autografe frumos, așa. Știi să dai autografe, nu? Mă jigniți acum. Iertați-mă, Terminat da. și eu aici biotera. Mă iscălesc, noaptea dacă mă trezești, mă iscălesc din prima. Cum Păi și ea la fel. Bă, nu că nici nu te primesc, dacă Ia- n-ai studii universitare acum, Da, nu mai bineînțeles, da. superioare. Păi cred că și ea tot acolo a terminat, a fost cu Am la master altă acum, promoție, sigur. Se poate, dar nu m-am Da, întâlnit. nu, De nu ce să contează, zic? da. Bine, Deci- nici eu nu m-am dus chiar în fiecare zi Exact, așa, da. dar asta Deci o știu. să fie bine, trebuie să ai încredere în mine. Aoleu, stai că trebuie să-l sun pe ăsta, pe producător, să... Ia numai puțin să... Hai de capul. Păi dacă ar fi așa, Liniștește-te puțin. Alo, să trăiți, să trăiți. Da, da, sunt aici cu personajul. Hei! Stai, domne, puțin. Da, Nu, făceam- repetă el, da. A intrat în rol Ordinar. deja și e foarte încântat, sigur că da. E ce trebuie, da, e al nostru, l-am găsit. Și de aici din Da. trebuie și așa. Sigur, da. Lăsați că mă ocup eu, nu este niciun fel de problemă. Da. Să trăiți. Acum apar, în 40 de minute sunt la noastră. Sigur că da. Nu mai bine, sănătate. Dom'le, ce să mai... Felicitări. Nu-mi spuneți că... Și ești luat, ești deja, poți să te consideri celebru. O Păi să și te nu- umpli de bani. Nu mai stai să numeri banii. Parcă nu-mi vine să 1, cred 2, că 3. nu- Nu, domnule, o să iei banii la cântare. Îi numeri, ia, 1 kg, 2, 3, 4, 5. O să uiți de chestia asta. Dacă spun, domnule, sigur că da. Să vedem, făcute, că Da, ce să da. zic, eu... Eu mă cam grăbesc și ce Pe mine puteți să vă contați, spun, să da, știți, sigur. oricum, Că n-am eu oricând. la mine acum, dacă se poate, ai 5 milioane până mâine, că trebuie să mă duc să plătesc fotograful, Da. să facem niște poze profesionale. Trebuie să Da. dau de mâncare la cal, cumpără fân, trebuie să dau la... N-am bani mai deloc, mi-e și rușine să vă spun că Păi nu. cum, dom'le, ce Păi dacă actori, dați mă, atâta- omului fără bani așa pe parcuri, nu se poate, domnule. Păi de-aia mă duc să mă angajez, să mai, că după pandemia asta... Păi nu-ți mai trebuie, că îi daci de la film, n-auzi că... Păi iau când iau, vă dau 5, 10, vă dau 100 de milioane. Pe ce dar acum mă, că n-am mai să- ținut până acum, trebuie să iau un taxi, trebuie să n-ajung la timp, dă 2 milioane, ai? N-am, doamne, bani deloc. Bă, ia uite-l, mă, băiată, dă Chiar 50 de nu am- lei să mă duc cu taxiul, că nu se mai poate. Dom'le, merge, bă. 50 de Mai lei îmbolnăvit am și eu de aici. taxi. Nu se poate, au trecut atâtea Uite, taxiuri. domnule, Așa, ia și că... am plecat. Deci, Păi iată, vă dau când am, când încasez de acolo. nu o să da, mai vă dau, duci să- grija banilor, Băi, crede-mă. să- Deci, iată, Da, așa mi-e rușine Mâine mie la- că... Da, da. mâine la ora 2, aici ești. Perfect. Venim aici, cu calul, cu paie, cu setul de fotografii, cu tot. Noi o să venim pe la 4, că așa vine regizorul. îmbrăcat tot așa. cum- Îmbrăcat tot așa, Da? că te aranjăm noi, sigur Da, că da. da. Noi venim pe la 4, 4 jumate, maxim 6. Nu v-am, Da? eu port ochelari, e vreo problemă? Că Nu, domne, că da? facem și film și cu ochelari Înțeles. și fără ochelari, o să fie bine. Doamne, ce să mai? Felicitări, Doamne Maestre. ajută să fii sănătos. Deci de-abia aștept, da. Ce să mai? Să fie bine să iasă. Sănătate, Mii de mulțumiri. să trăiești. Să trăiți sănătate. Păi, dar în cazul ăsta nici nu mai am terminat eu cu... Opa. Bă! Băi! Au, firii al dracu, să vei fura și telefonul. Firii tu al dracu, stai că te...